Nu prea ți vine să crezi când vezi că există așa ceva la 3000 și ceva de metri altitudine. Vârful Fansipan, 3143 de metri și cel mai înalt din Vietnam. Ce ai păsit? Salutare din Sapa! În cazul în care nu ați văzut vlogurile anterioare, suntem în nordul Vietnamului, aproape de granița cu China. Aici se află și cel mai înalt vârf din Vietnam, Fansipan, cu altitudine de 3143 de metri. În mod normal, noi ca iubitori ai muntelui am fi ajuns acolo printr-o drumeție, doar că astăzi o să mergem acolo cu telecabina și o să vă spunem mai târziu de ce am ales varianta asta. Pentru început, o să mergem să luăm un tren, de fapt un monorail, până la telecabină. Stația e chiar în centrul orașului. E o clădire frumoasă, e poate cea mai frumoasă clădire din Sapa, nu prea ai cum să o ratezi. Și mergem chiar acum să ne luăm biletele. E o zi frumoasă, e perfect senin, am plecat de dimineață, ar trebui să vedem de pe vârf toată priveliștea din jur, pentru că nu e înnorat. Am așteptat câteva zile ca să avem vremea asta. Până acum vârful nu s-a arătat deloc. Ce coadă e! Biletul cu monorailul dus întors de persoană costă 150.000 de dolari, adică undeva la 32 de lei. Am ajuns la punctul de unde se ia telecabina. Aici o să ia un parc amenajat, probabil o să ne oprim în el când coborâm, nu? Da, da. Acum mergem sus să profităm de... Da, să nu vină norii pe vârf. E drăguță plimbarea cu monorailul. Înăuntru ați văzut cum arată, adică nu prea are locuri de stat jos, dar oricum pentru 5 minute nici nu prea stai jos. Dar e faină priveliștea, pentru că mergi așa pe niște poduri suspendate și vezi tot peisajul din jur. Uite că aici ne ducem prin parc, așa, ca să mergi la telecabină. Dacă vrei, poți să mergi cu calm. Nu știu unde e telecabina. Probabil trebuie să urcăm panta asta. Păi de acolo sus, unde e acoperișul. Da, da, văd că acolo scrie. Da.
De foarte frumos arată stația de monorail asta de sus. E așa făcută în stil vechi, dar e nouă. Da, aici complexul ăsta e construit de același... Grup de afaceri, da, care are principalele parcuri de agrement și distracție din Vietnam, inclusiv complexul de la Bana Hills, din Da Nang. Uite, este și sat aici, scrie. Da, păi o să ne oprim și pe aici, prin parc, când coborâm. Am mai stat la coadă puțin până mi s-a dat voie să mergem spre telecabină, pentru că 20 de minute durează până ajungi sus și odată la 20 de minute practic mai dau drumul la încă un flux de oameni. Deci se vede în față o dita mai coada. Da, ne simțim ca în Asia, în sfârșit. Telecabinele sunt foarte mari, în cap vreo 30 de persoane într-una, deci probabil toți oamenii ăștia merg deodată. Așa mulți sunt chiar într-o... 30 într-o cabină. Deci până aici se poate ajunge și cu taxi. Da, din oraș poți să ajungi cu taxi până la telecabină, dacă nu vrei să faci drumul cu tren. Da, și să ieși puțin mai ieftin. O să ieși cam la jumătate, adică cât am plătit noi pentru 2 persoane dus-întors. Mi-am plătit dus-întors pentru tren. Da. Pe taxi ai plătit... Nu sunt întors ca montată, bilet, un bilet. Da. E atât de aglomerat pentru că e ziua asta cu cer senin. Pentru că altfel nu e atât de multă lume. Se întâmplă minunea. Mai avem puțin și urcăm. Deja mai aveam puțin și îmi pierdeam răbdarea. Wow, ce viteză am prins! Ți se face așa un gol în stomac. Cum ziceam, cam 20 de minute facem până sus. Traseul de telecabină are undeva la 6 km jumate și a intrat în Cartea Recordurilor Guinness ca telecabina cu cea mai mare diferență de nivel urcată fără oprire. 1410 metri e diferența de nivel și am plătit pentru telecabină dus-întors de persoană $800.000 de dongi. Adică în jur de $30 sau 145 de lei. Plus monorailul încă 32 de lei dus-întors. Deci se ajunge la vreo 180 de lei de persoană. O să mai urmeze niște scări sau un funicular până sus pe vârf. Nu o să mai luăm niciun funicular, o să mergem pe jos pentru că
măcar atât să și facem. Dacă tot am mers cu trenul și cu telecabina, măcar să simt un pic că am depus ceva efort ca să ajung pe vârful ăsta. Da, vârfurile din Asia sunt ceva mai aparte, adică nu seamănă cu ce ne-am așteptat să găsim pe un vârf. Aici sus e un complex de pagode budiste, sunt tot felul de amenajări, restaurante și nu prea îți vine să crezi când vezi că există așa ceva la 3000 și ceva de metri altitudine. Mai avem porțiunea asta de urcat până sus, acolo unde e steagul. Acolo e vârful Fansipan. Am ajuns pe vârf. Gata. Pe acoperișul Indochinei. Vârful Fansipan, 3143 de metri. Și cel mai înalt din Vietnam. Ce, ai păsit? Multă lume aici, prea multă lume pentru... Foarte aglomerat. Când uite aici câte steaguri sunt, wow, ce tare, vezi? Uite, Thailanda, Cambodgia, Laos. Cred că sunt doar astea din Indochina. Da, nu... e acoperișul Indochinei. Da. Și deja începe să se cam înoreze. Dar e spectaculos și cu nori. E foarte multă lume. Într-adevăr e wow tot locul ăsta și cum arată și nu știu, nu-ți vine să crezi că sunt atât de multe pagode și scări și e tot amenajat și așa de frumos pe creastă. Restaurante. Da. Chiar sub vârf aici este un restaurant. Mai sunt acolo la telecabine, încă vreo 5. Doar că atmosfera e așa tipic asiatică. Da, da. Foarte mulți oameni care își fac poze într-una și Înghesuială. ghesuială, gălăgie. Nu e genul ăla de atmosferă unde zici că stai în natură. Bine, știam unde o să venim. Din moment ce e telecabină până sus, ne așteptam la așa ceva. Da, de asta noi nu vrem telecabine pe munți din România. Și e foarte interesant când stai la poză, dacă stai prea mult, mai primești un ghion să te dai la o parte că... Da, măcar priveliștea e spectaculoasă. Da, merită. Frumos cadru. Următorul, da. Sunt mai multe puncte unde scrie Fansipan și altitudinea, tocmai pentru că sunt întotdeauna foarte mulți oameni, întotdeauna când e vreme bună. Sunt foarte mulți oameni și majoritatea vor să-și facă poză la vârf și atunci au făcut mai multe piramide cu câte 3 fațete și atunci oamenii își fac poze. Da, e foarte frumoasă priveliștea. Không sao, một tí em làm cờ vào. Asta e vârful oficial. Aici e cel mai înalt punct. Doar că e un vârf sacru, e o plăcuță aici pe care scrie că e un vârf sacru și atunci a fost înconjurat de un gard și nu e permis să te urci pe vârf. Aici e mai spectaculos decât în partea spre oraș. Da, se văd Mai abrupte văile astea. văile astea, da, împădurite. În partea opusă, da. Undeva, cred că acolo în față trebuie să fie China.
Având în vedere că suntem la granița cu China, ar trebui să vedem, dar că nu știm în ce parte să ne uităm. Cumva în față, doar că nu știu dacă chiar mulți din față, că nu chiar aici granița. Nu chiar atât de aproape, da. Scuzați de gălăgia din spate, dar e un fotograf care... Vedeți pălăria acolo. Mai, întoarce un pic camera mai... Deci să lăsă pe Andreea, practic. Există fotografi aici, care îți dă steagul Vietnamului în mână și îți face o poză din aia profi. Da, v-am mai spus că turismul în Asia e la nivel... Are părți bune, are părți mai puțin bune. Fiecare după cum, da, în funcție de cum vezi turismul. Așa e foarte cald sus, când îmi bate Nu vântul mă sau... așteptam, da. Când m-am uitat pe prognoză, scria că o să fie undeva la 8 grade sus și atunci ne-am luat polare cu noi, geacă din aia de ploaie, dar nu e frig pentru că bate soarele. Dacă intră soarele nori, probabil o să fie mai răcoare. Da, deja se ridică ceața. Sunt câțiva nori, dar arată mai spectaculos așa. Da, da. Ideea ne-am grăbit să ajungem sus pe vârf, să surprindem și noi, fără nori. Că după ora 11-12 probabil că o să fie norat. Adevărul e că dacă urci aici, e tot în ceață, nu prea poți să-ți dai seama de cât de spectaculos e locul. Mi-am găsit job. Ce? Fac și fotografie acum pe vârf, la România. Dar asta e o idee genială. Mă duc acolo și stau o zi întreagă. Aparatul tău oricum e mai bun decât ce e. Contează, stau acolo o zi întreagă peretezat. 130.000 o poză. Vine vreo 5 euro. Nu merge peretezat, că peretezat n-ajung mulți asiatici. Tot pe aici. Nu știu, poate îți trebuie autorizație, nu cred că te lasă să le iei pâinea de la gură. Complexul ăsta e plin de scări, urci, cobori, statui. Când te uiți de la distanță, aduce așa un pic ca marele zid chinezesc, dar în miniatură. Dar arată foarte frumos totul. Sunt două variante prin care poți să ajungi pe Fansipan. Una ar fi cu telecabina, cum am fost noi, și cealaltă ar fi un traseu de drumeție de o zi sau de 2 zile, pe care poate ne-ar fi plăcut să-l facem, dar totuși nu l-am făcut. Da, am ales să nu facem traseu pentru că obligatoriu era cu ghid și obligatoriu era cu permis de intrare în parc. Deci nu era un bilet de parc, era un permis care costa undeva la $40, dacă mă înțeles bine, de persoană. Așa ne-a spus la Centru Info, în oraș, în Sapa. Și ideea de tur cu ghid, dacă mergeam pe cont propriu, adică doar noi doi, era destul de mult, nu știu exact, $350, cred că venea. Da. Și de grup $80 de persoană. Și na, ideea de a merge doar noi doi era ok, dar că era prea mult, mi se părea prea mult pentru un tur pe munte. Asta dacă faci traseul de o zi. De o zi, da. Dacă faci traseul de 2 zile, ai și cazare inclusă, da, și masă și atunci e mult mai scump. Da, poți să-ți iei și porter și la final primești un certificat și o medalie. Din ce am auzit, ar fi destul de dificil. Da, mulți e foarte mare. comparau cu muntele Kinabalu din Borneo și spuneau că e mult mai abrupt urcușul și cu mai multe diferențe de nivel. Acum nu știu ce să zic, poate mi-ar fi plăcut să-l fac, dar nu l-am făcut pentru că, nu știu, mi se pare mult prea scump, mi se pare nejustificat taxa aia de parc atât de scumpă. Da, ideea e că dacă era să mergem cu grup, era ok prețul, pentru că avea inclus transport până la intrarea în traseu, intrarea în parc și un prânz aici sus pe vârf, plus ghidul. Doar că dacă mergeam cu grup, poate ne bucuram de... Da, durează 5 ore dus, 5 ore întors și cred că un ritm așa mai alert și probabil nu poți să te oprești așa cum vrei puteai tu. să ai un grup în care nu toată lumea să mai vrea să coboare cu
se coboară pe jos pe traseu. Și să coboare atunci- cu telecabina. Da, și plătești telecabina încă o dată $35. Da. Deci ajungea la vreo $150 cu totul și na, nu e, adică dacă era primul munte pe care să urcăm, poate că Deci ajunge să fie mai scump să faci traseul pe jos decât să mergi cu telecabina. da. De asta am ales telecabina. Da, și noi am vrut să urcăm mai mult pentru peisaj și pentru Da. că dacă era să mergem pe cont propriu, probabil că am fi mers pe traseu, chiar dacă era un traseu lung. Dar, na, Da. acum, Deci asta rețineți, e nevoie neapărat de ghid și e nevoie neapărat de plata permisului de intrare în parc. Deci nu poți fără astea două. da, oficial. Acum pe Oficial. anumite bloguri mai ziceau că ei s-au dus pe cont propriu, nu s-au întâlnit cu niciun om de la securitate, pentru că aici ai granița cu China foarte aproape. Și cumva de asta nu prea ai voie de Da. capul tău și amenda e mai scumpă decât ar fi permisul de intrare în parc. Și Așa ghidul. că nu prea se riscă oamenii, mai ales în ultimii ani, nu prea s-a mai întâmplat. Dar da, practic, alea 2 zile de traseu le faci în 20 de minute cu telecabina. Efectiv, câteodată aveam impresia că urcăm vertical. Da, păi cred că și la 70 de grade era panta pentru ultima porțiune înainte de vârf. Ceea ce e imens pentru o telecabină și pe distanță așa mare. Au fost destul de multe scări la urcare. Nu vi le-am arătat pe toate pentru că pusesem camera la încărcat. Deci nu era doar porțiunea aia până spre vârf. De la telecabină se tot fac scări și, cum vă spuneam, urci cobori. E un pic de efort, nu zic că nu. Am greșit drumul. Păi am ajuns la un punct de belvedere aici. E ok. Ce voiam să spun e faptul că s-au gândit că oricine se poate să ajungă pe vârf la 3143 de metri. Pentru că după ce te dai jos din telecabină, iei funicularul care te duce până aproape de vârf. Mai ai doar porțiunea aia mică de scări. Deci chiar oricine poate să ajungă pe vârf. Sunt momente în care vine câte un nor și aproape că nu mai vezi nimic, după care iar vezi. Am prins foarte- o zi super frumoasă. Da, e foarte spectaculos, că nu e nici perfect senin Da. și nici nori din aia care să stea pe creasă să nu mai vezi nimic. Încă se mai lucrează aici și car materialele cu scripetele. Dar oricum, cred că au durat mulți ani ca să construiască tot ce e aici. Statuia asta cu Buddha e cea mai mare din Vietnam. 21 de metri are și nu mai rețin, dar multe tone. Eu nu pot să-mi imaginez cu ce au cărat-o până aici. E placată cu plăci de cupru. E imensă, adică aici pare mică pentru că e la distanță, dar o să vedeți când ne apropiem de ea. Multe scări ai urcat așa că până astăzi. Nu e atât de greu pentru noi care suntem obișnuiți cu mersul pe jos și urcat scări. Uite funicularul, Doar că am scuze-mă, făcut scuze-mă. ieri traseu. Nicularul, începe rapid. Da. Urcă foarte abrupt. Nu știu, ei au niște infrastructuri și niște instalații pe care nu prea ți le poți explica. Adică și telecabina aia cât de abrupt a urcat și funicularul și tot nu-ți vine să crezi cum au adus toate materialele aici, cum au reușit să facă tot ce e aici, la 3000 de metri altitudine. Și fără drum de acces, adică... Gata, ne îndreptăm înapoi spre telecabină. Am stat câteva ore bune aici. Da, e ciudat că ne-a spus să coborâm un băiat de la cei care se ocupă aici de telecabină și alții văd că mai urcă. Nu știu care e ideea. Că în mod normal ultimul la 5, acum e abia 3 și un pic. Câte ore am stat? Păi, de pe la 10, cred că am ajuns, 10 și ceva. Da, că am stat la coadă jumătate de oră. Da, deci pe la abia 5 ore, cam așa, 5 ore jumate.
Suntem jos, de fapt nu jos de tot. Am ajuns în parcul din care am luat telecabina. De aici o să mai avem de luat monorailul până în oraș, până în Sapa. Ca să vizitați parcul ăsta, care e frumos amenajat, nu e nevoie să plătiți vreo taxă de intrare. Trebuie doar să vă luați biletul de monorail de jos din oraș, ajungeți aici și vizitați parcul. E conectat cu telecabina, într-adevăr, de aici poți să mergi direct și pe vârf, dar nu e neapărat să faci asta. Există și o fel de zonă ca muzeul satului, în care sunt case tradiționale, specifice, sunt prezentate diverse activități tradiționale pe care le practică fiecare grup minoritar, etnic, grupuri despre care v-am vorbit în vlogurile anterioare. Da, au dansuri tradiționale. Am mers, ne-am întors mai mult. Da. Dimineața era mai multă activitate. Pentru că atunci turiștii de obicei rămân înainte de a urca cu telecabina. Dar chiar poți să stai câteva ore acolo sau poți să mergi doar la parc aici și să vii în altă zi ca să urci și pe Fansipan. Chiar nu mă așteptam, dar e foarte bine făcut totul și prezentat. Și mai ales dacă vii cu copii, e chiar interesant pentru ei să vadă tot ce se întâmplă acolo. Suntem la plecare. Am venit la deschidere, plecăm la închidere, am stat de toți banii. Da. Mi-a plăcut în mare experiența, a fost frumos și cu telecabina, interesantă plimbarea și de sus se vedea foarte frumos tot. Da, peisajul a meritat din plin. Da, și am avut o zi superbă, adică a fost și nori, a fost și senin. Telecabina e sigură în cazul în care se întreabă cineva, adică așa spun ei. Era un afiș în interior pe care scria că a fost proiectată de o firmă austriacă și că îndeplinește toate standardele astea internaționale, da. Da, deci proiectul a fost făcut de austrieci, așa am înțeles, de firmă austriacă și din cauza asta ei zic că e foarte sigur să mergi cu telecabina, pentru că, na, te gândești uneori când vezi... E foarte abruptă și mai că nu-ți vine să te uiți în jos câteodată. Da, și sunt multe, adică sunt segmente lungi fără niciun stâlp de susținere. Da, păi eu am numărat vreo 4. Da, 4 sunt de toți. Pe tot traseul, da. Da. Vă recomandăm să veniți, să vedeți fie parcul ăsta, fie să mergeți cu monorailul, fie să ajungeți pe Fansipan sau pe toate la un loc. E o experiență. E o experiență și poate fi o experiență de o zi întreagă dacă ajungeți în Sapa. Da, și dacă nu e programul foarte încărcat cu alte activități în oraș sau în împrejurimi. Încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.